nicăieri și pot schimba soarta unui meci. Astăzi vom vedea 10 cele mai bizare goluri. Nouă. Filip Schobesberger vrea să fenteze portarul, dar se împiedică. Opt. Stan Collymore profită de faptul că portarul a făcut o ridicătură în pământ pentru a degaja mingea mai ușor. 7. Eftimios Kuluceris înscrie un gol cu un nivel înalt de ciudățenie. 6. Nu am înțeles prea multe din acest gol, dar știu că Orlando Sa a fost numit marcatorul lui. Pe locul 5, Dean Saunders se folosește de portar pentru a înscrie. Patru. Lee Trundle este deja o legendă a penaltiurilor după această bijuterie de gol. Pe locul 3 avem pe cei de la China sub 20 care au dat cel mai spectaculos autogol. Pe teren, fără să-și dea seama că acea minge s-ar putea să-i creeze probleme portarului. Derambent a profitat de asta. Iar pe locul 1, Stefan Kiesling înscrie un așa zis gol fantomă. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Dacă vreți să fiți la curent cu postările mele, abonați-vă și apăsați pe clopoțel. Eu v-am prezentat cele mai bizare goluri și până data viitoare, vă urez baftă!